Rinichilor le dăm atenție doar când ne dor. Așa se întâmplă de obicei. Asta pentru că nu sunt atât de celebri precum inima sau creierul, care se bucură de multă grijă alături de asocieri și semnificații pozitive. Popularitatea rinichilor ar trebui să fie proporțională cu importanța lor pentru buna funcționare a organismului. Alături de ficat, ei se ocupă de curățenia în corp și dacă sunt sănătoși, fac o treabă foarte bună. Hai să vedem cum le poți asigura cele mai bune condiții de lucru. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să începem discuția despre rinichi și despre alimentele care te pot ajuta să îi menții sănătoși, nu uita să apeși butonul subscribe. Comparați adesea cu două boabe de fasole datorită formei, rinichii sunt așezați sub diafragmă, de o parte și de alta a coloanei vertebrale. În general, unul se află mai sus, iar altul mai jos, pentru a face loc ficatului. Deși sunt mici, aproximativ de mărimea pumnului și cântăresc de obicei sub 140 de grame fiecare, rinichii fac echipă bună pentru a îndeplini funcții importante în organism. Tu știi care este rolul rinichilor în corpul nostru? Îți reamintesc eu lecția de anatomie din clasa 11. Rinichii filtrează sângele și fac parte din sistemul complex responsabil de îndepărtarea toxinelor, eliminând prin urină substanțele care nu sunt necesare organismului. De asemenea, ei echilibrează nivelul unor minerale din corp, ca de exemplu calciu și potasiu. Contribuie la reglarea tensiunii arteriale și ajută la eliminarea excesului de lichide. Controlează producția de globule roșii și sunt responsabili de menținerea nivelului de electrolizi. Când rinichii nu elimină eficient toxinele, acestea se acumulează în sânge și pot cauza probleme la nivel de inimă, sânge, oase și nervi. E ca și cum nu ai duce gunoiul și nu ai face deloc curat în casă. În timp și locuința se poate deteriora. Activitatea rinichilor poate fi afectată de hipertensiune, diabet, probleme genetice și de obiceiuri alimentare nesănătoase. Boala cronică de rinichi este o afecțiune serioasă prin care rinichii își pierd capacitatea de a lucra normal. Această boală acționează însă sub acoperire, astfel că de multe ori semnele ei fizice devin vizibile când rinichii sunt deja foarte afectați. În cazul în care rinichii cedează și nu mai funcționează deloc sau aproape deloc, sarcinile lor pot fi externalizate și realizate prin dializă, un sistem de filtrare artificială a sângelui. Reține că există simptome care ar putea semnaliza probleme la nivel renal: oboseală, lipsă de energie, probleme de concentrare, dificultatea de a dormi, piele uscată, nevoia de a urina mai frecvent, picioare și glezne umflate, sânge în urină. O dietă sănătoasă poate ajuta rinichii să funcționeze corect și poate preveni deteriorarea lor rapidă. Deși există alimente care contribuie la menținerea sănătății rinichilor, nu toate acestea sunt potrivite pentru persoanele care au deja boli renale. Cei care suferă de o boală a rinichilor trebuie să se consulte cu medicul pentru a primi o dietă potrivită. În general, aceasta include o alimentație bogată în legume, fructe, cereale integrale, carne slabă, pește, ouă, linte, năut, semințe, nuci. Este foarte importantă limitarea consumului de zahăr, grăsimi, sare și produse cu mult sodiu, mezeluri, fast food, semipreparate, sosuri. De asemenea, alimente bogate în potasiu, banane, portocale, avocado, roșii, dovleac, pepene galben, nuci și în fosfor, lactate. Pe de altă parte, dacă rinichii tăi funcționează la capacitate maximă, iată ce alimente poți să incluzi în dietă pentru a le asigura condiții de lucru cât mai bune. Afinele sunt bogate în antioxidanți, vitamina C și fibre. Au proprietăți antiinflamatorii, puține calorii și un conținut scăzut de sodiu, fosfor și potasiu, astfel că pot fi consumate chiar și de persoanele cu rinichi mai sensibili. La fel ca și celelalte fructe de pădure, sunt o gustare dulce, delicioasă și ușor de inclus în alimentația zilnică. Peștele este o sursă importantă de acizi grași omega-3. Astfel, consumul de somon, ton și păstrăv poate reduce nivelul de trigliceride și tensiunea arterială, fiind o alegere foarte sănătoasă, inclusiv ca sursă de proteine. Conțin cantități medii de potasiu și fosfor, însă au puțin sodiu. Ardeiul gras este un aliment bogat în fibre, apă și vitamine. Îl poți mânca gătit sau crud, în salate, la paste, ciorbe, cu carne sau pește și sunt buni de roțăind cu humus sau cremă de brânză. Merișoarele sunt asociate de obicei cu prevenția infecțiilor urinare, fiind pline de antioxidanți care contribuie la sănătatea digestivă și cardiovasculară, luptând contra inflamațiilor și asigurând un mediu mai sigur pentru rinichi. Albușurile sunt o sursă de proteină foarte valoroasă, putând fi consumate chiar și de persoanele care au deja probleme cu rinichii, deoarece sunt sărace în potasiu. Uleiul de măsline presat la rece, extra virgin, poate reduce nivelul de colesterol și riscul de boli cardiovasculare,
precum și de unele tipuri de cancer. Indiferent de culoare, berele sunt bogate în fibre și nutrienți și reprezintă o gustare inspirată. Pectina, un tip de fibre din mere și alte fructe, poate ajuta la menținerea colesterolului și glicemiei la valori normale, benefice și pentru rinichi. Pe lângă consumul acestor alimente, ca să ai rinichi sănătoși, respectă și aceste recomandări. Evită zahărul în exces. Nu e nicio surpriză că zahărul consumat în cantități exagerate pune bețe în roate rinichilor. Prea mult zahăr adăugat poate duce ușor la obezitate, care crește riscul de hipertensiune arterială și diabet tip 2, două cauze majore ale problemelor renale. Îți reamintesc că zahărul nu se găsește doar în prăjituri și dulciuri, ci și în unele produse sărate, ca de exemplu sosuri, conserve, semipreparate. Citește lista cu ingrediente pentru a ști exact ce mănânci. Bea apă. Știu, auzi mereu cât de important este să te hidratezi și pare incredibil că un lichid atât de simplu ca apa are atâtea beneficii pentru sănătate, însă e adevărat, mai ales în cazul rinichilor. Hidratarea optimă cu apă sau alte surse bogate în lichide, cum ar fi supe, lapte, fructe și legume cu multă apă, ceai de plante, ajută rinichii să elimine toxinele din organism prin intermediul urinei. Include mișcarea cât mai des în programul tău. Fie că vorbim de mers pe jos, înnot, alergare, bicicletă, drumeții sau alte sporturi, mișcarea este o activitate excelentă pentru corp și minte. Bonus, te ajută să ai o greutate sănătoasă și îmbunătățește starea de spirit. Nu exagera cu alcoolul. Consumul regulat de alcool în cantități mari crește riscul de hipertensiune arterială, în unele condiții poate duce la kilograme în plus și pune rinichii să lucreze ore suplimentare. Nu înseamnă că nu poți bea o bere sau un pahar cu vin din când în când, ci doar că e bine să tratezi cu sfânta moderație. Dacă bei foarte mult alcool în mod obișnuit, ai un risc dublu să faci boală cronică de rinichi. Dacă mai și fumezi, ai de 5 ori mai multe riscuri să dezvolți boli renale cronice în comparație cu persoanele care nu fumează și nu fac exces de alcool. Fumatul afectează vasele de sânge, inclusiv cel care transportă nutrienți și oxigen la rinichi. Mențineți tensiunea în limite normale. Hipertensiunea contribuie din plin la evoluția bolii rinichilor și poate deteriora vasele mici de sânge și sistemul de filtrare al rinichilor. Reduc consumul de sare la 6 grame pe zi, adică maxim o linguriță, și ai grijă la alimentele care conțin din belșug acest ingredient. Ca alternativă, folosește condimente pentru a da gust bun mâncărurilor. Fă-ți anual analizele de sânge și de urină. În acest fel poți depista din timp eventualele probleme cu rinichii. Oare prea multe proteine pot afecta rinichii? Rămâi aici ca să afli răspunsul. Adesea, cei cu boală cronică de rinichi primesc ca recomandare o dietă cu cantitate redusă de proteine. Unele cercetări au arătat că persoanele cu rinichi sănătoși nu vor fi afectate de o alimentație bogată în proteine, în timp ce la persoanele cu risc crescut de probleme renale, printre care cei cu diabet tip 2, o astfel de dietă ar putea avea efecte negative. Se pare că și calitatea proteinelor joacă un rol important. În comparație cu proteinele vegetale, cele animale au fost asociate cu un risc crescut de boală renală în mai multe studii observaționale. Consumul zilnic de carne roșie de-a lungul anilor poate crește riscul de boală cronică de rinichi, în timp ce carnea albă și proteinele din lactate par să nu aibă un astfel de efect. O meta-analiză a sugerat că la adulți sănătoși, dietele bogate în proteine nu influențează negativ funcția rinichilor și rata filtrării glomerulare, adică volumul de plasmă filtrat de rinichi într-un anumit interval de timp. Totuși, discuția este încă pe masa specialiștilor, așa că cel mai bine este să te adresezi unui medic dacă vrei să te asiguri că ai o dietă echilibrată, adaptată nevoilor tale, mai ales că necesarul zilnic de proteine diferă în funcție de vârstă, sex, masa musculară, starea de sănătate. Urmărește și aceste clipuri despre hidratare și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.